Bună ziua! Bine ați venit la o nouă ediție a proiectului nostru, Portret de Librar. Mă bucur foarte, foarte mult să o avem astăzi invitată pe Elena Diaconu de la librăria Chiralina din București, librăria franceză din București, de care sperăm că ați auzit foarte mult și nu doar că ați auzit, ci că i-ați și trecut pragul. Elena, pe scurt, parcursul ei a făcut studii în Franța, după care a lucrat și la Marsilia, da? În management cultural, apoi a fost și profesoară de franceză la Institutul Francez. Eu mă grăbesc așa mult cu parcursul ei că vreau să ajung la subiectul nostru de azi. Între 2014 și 2018 a fost librar la librăria Chiralina, după care, de anul acesta, din aprilie 2021, Elena a preluat managementul librăriei și ne bucurăm foarte mult de acest aer și suflu nou pe care o să-l aibă librăria Chiralina. Noi, bufnițele, de fiecare dată când mergem în București, ne place să mergem la Chiralina, să vedem ce cărți mai sunt acolo, să cumpărăm cărți. Suntem foarte apropiate de Chiralina și nu doar prin faptul că este o librărie franceză, dar și pentru că este o librărie independentă. Elena, îți mulțumim că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc și eu pentru invitație, mă bucur să discutăm. Și o să încep cu prima mea întrebare. Când și cum ai știut că vrei să fii librar? Eu n-am avut un moment în care am știut că vreau să fiu librar, am ajuns librar cumva din întâmplare. Deci nu e un plan pe care mi l-am făcut. Când cum spuneai, când am locuit în Franța, am lucrat în domeniul cultural și am lucrat în niște structuri foarte mari, în care eram multe sute de oameni, nu îmi știam colegii, adică îmi știam colegii cu care lucram de zi cu zi, dar nu reușeam să înțeleg foarte clar care e rolul meu într-o echipă atât de mare. Și când m-am întors în România, era gândul ăsta că vreau să lucrez într-un proiect cultural mic, să-i știu pe toți, să fie o unitate de genul ăsta, de știm în ce direcție mergem și mergem împreună. Și când m-am întors în București, un prieten pe care îl știam din Franța mi-a vorbit despre librărie. Librăria s-a deschis când eu eram în Franța și s-a deschis în anul 2012. 2012, da. Da, și practic librăria avea aproape 2 ani când m-am întors eu în București și își căutau un librar. Și am cunoscut echipa de atunci și m-au angajat, deși, da, nu am pregătire în domeniul cărții și nu, cum să spun, în Franța există în domeniul universitar licențe și masterate pentru domeniul cărții. E totul foarte bine structurat. Dar pentru librari, mai exact. Pentru librar, pentru editor, cumva în tot lanțul ăsta al cărții sunt multe meserii și Universitatea franceză pregătește pentru meseriile astea. Eu aveam o pregătire de management cultural general, deci pentru evenimente culturale, dar nu știam lumea cărții, care are o funcționare foarte specifică, dar cred că faptul că îmi doream foarte mult și, da, cititul e o pasiune de când sunt mică și cumva am învățat să fiu librar în librărie. Ceea ce cred că e până la urmă cea mai bună formă de învățare a meseriei, fiindcă a fi aici de zi cu zi cu clienții și cu cerințele lor și a vorbi cu editurile, cu autorii, asta te face librar.
Da, sunt total de acord cu tine că noi în România, după cum știi, din păcate nu avem aceste formări de librar, de editor, dar până la urmă viața de zi cu zi într-o librărie e cel mai bun profesor pe care îl putem avea. Exact, învață. Da, uite că a doua mea întrebare era de ce ai ales o librărie franceză, dar parțial ai răspuns. Da, a fost practic, a fost natural locuind mai mulți ani în Franța. Când m-am întors în București, cred că eram încă cu mintea acolo și a venit natural lucrul ăsta. Sinceră să fiu, cred că nu m-aș fi... Nu știu, poate dacă erau bufnițele în București, poate mi-aș fi dorit să devin librar la bufnițe. Nu exista atunci, nu există nici acum, din păcate, o librărie în București unde îmi doresc să fiu librar, în afară de Chiralina. A existat Anthony Frost, unde mi-a fost foarte drag să merg și acolo... Da, atmosfera din Anthony Frost era foarte asemănătoare cu cea din Chiralina și exact. Acum e Cărturești and Friends, unde Vlad face o treabă minunată, dar e o librărie atât de mică, e o librărie de un librar, practic. Și Vlad își are locul acolo și e casa lui. Da, în rest, mi se pare că librăriile românești nu au toată relația asta cu clienții, care e foarte importantă în Franța, care e foarte importantă la Chiralina și care mie mi se pare indispensabilă. Mi se pare că nu ai cum să te bucuri de munca în librărie dacă doar vinzi cărți, ca și cum ai vinde orice alt produs. Fără să vorbești despre cărți, fără să intri în relație cu clienții, pentru mine e o muncă de vânzător și asta nu mă interesează în sine. Exact. Vezi că ai spus și de Anthony Frost și de Vlad, chiar înainte să începem interviu, mă gândeam eu așa că la librăriile independente, de aia o să schimb puțin ordinea întrebărilor, că paradoxal sau nu, aia mă gândeam că în București, dacă sunt au fost, că Anthony Frost nu mai e, dar într-un fel mai este prin Cărturești and Friends, că librăriile independente din București, care, de exemplu, pentru mine înseamnă librării independente, sunt două librării străine, da? Librăria de carte engleză și voi, librăria de carte franceză. Și Seneca, care e un spațiu alternativ, dar da, care are totuși dimensiunea de librărie independentă partea de carte. Da. Și asta vreau să te întreb acum, ce înseamnă independența pentru o librărie, din punctul tău de vedere? Independența înseamnă ca toate cărțile din librărie, deci tot ce e în spatele meu acum, toate cărțile astea sunt alese de librari. Nimeni nu ne impune ce să avem în librărie. Practic e o selecție pe care o facem noi, de zi cu zi. E o muncă grea și foarte subiectivă, dar pentru mine asta înseamnă independența, să putem să alegem ce vrem să aducem în librărie, ce domenii ne interesează, ce autor ne interesează, ce edituri vrem să prezentăm. Cumva curatoriatul librăriei noastre este al nostru 100%. Nu avem edituri sau distribuitori care ne impun anumite titluri, care ne impun un anumit volum de vânzare din anumite titluri. Și asta e independența pentru mine. Da, și că vorbeam de titluri și ofertă, spune-ne, te rog, cum arată geografia librăriei voastre? Adică care sunt compartimentele și cum e structurată oferta în librăria voastră? Și cum o alegeți până la urmă? Da, cum o alegem, cum facem munca asta dificilă. Noi încercăm să dăm o imagine de ansamblu a pieței editoriale franceze, ceea ce e foarte greu, fiindcă e o piață editorială foarte bogată, poate cea mai bogată din lume,
ca număr de edituri, ca autori publicați, ca traduceri, se traduce incredibil de mult în franceză. Și încercăm cumva să prezentăm diferitele domenii din piața editorială, evident structurate în spațiu. Deci în spatele meu vedem literatura franceză, care e un ax central la noi, evident, dar aș spune mai mult decât atât e literatură francofonă, fiindcă sunt mulți autori care scriu în franceză și nu sunt francezi. Sunt, evident, celelalte țări unde se vorbește franceză, dar și mulți alți autori care și-au ales franceza ca limbă de expresie și asta face literatura franceză francofonă, de fapt, foarte, foarte vie astăzi. Apoi avem cum ziceam, multe traduceri, deci avem o parte importantă de literatură tradusă în franceză, literatură străină. Avem, dacă e să rămân în zona asta, în această încăpere centrală a librăriei, avem cărți polițiste, care iarăși e o piață vie în Franța, se publică foarte multe cărți polițiste și avem și noi multe din acestea. Și aici, în aceeași zonă, avem banda desenată, fiindcă iarăși e un specific al literaturii franceze și belgiene. Banda desenată are un loc foarte important în viețile, aș spune, cititorilor, fiindcă mulți dintre cititorii noștri francezi, francofoni, au început să citească citind bandă desenată. Și, evident, în ultimii ani avem toate romanele grafice care au apărut și au schimbat acea bandă desenată clasică pe care o știm cu toții, Tintin sau Asterix. Apoi avem un raion foarte important pentru noi, e sufletul librăriei și suntem singurii pe care putem să avem o astfel de diversitate. E raionul despre România, sunt cărți, deci e literatură română tradusă în franceză, literatură scrisă direct în franceză de autori români care scriu în franceză. Sunt cărți despre România, despre istoria României, despre, nu știu, poate biografii despre autori români, deci e o selecție importantă pentru cititorii francezi francofoni care vin la noi să poată intra în literatura română cu ajutorul nostru și, din fericire, se traduc și mulți autori români. Proporțional vorbind, avem totuși mulți autori traduși. Apoi avem o etajeră întreagă pentru științe umane și sociale. Eseurile sunt, iarăși, o parte foarte importantă din literatura, din piața editorială franceză. Cartea ca mijloc de transmitere a ideilor și încercăm să continuăm tradiția asta, aducând filozofie, sociologie, antropologie, istorie, feminism, avem biografii, avem artă, încerc să trec prin toate domeniile. Iar apoi câteva raioane mai mici avem cărți de călătorie, ghiduri de călătorie, avem cărți de bucate, avem câteva metode pentru învățat limba franceză și română și o cameră întreagă pentru copii. Iarăși, cred că unul din stâlpii librăriei noastre și pieței de carte franceze e literatura pentru copii, unde plecăm de la bebeluși, de la câteva luni, de la cărți tactile, audio, care pot fi puse în cadă, în baie, până la cărți pentru adolescenți. Și e pentru noi o cameră foarte importantă, camera copiilor. Da, uite, când descriai așa, eu
M-am umplut de entuziasm, deja mă vedeam venind la voi, dar voi veni în curând, să știi, da. Cumpărând cărți, că deja cărți, cât am stat și eu în Franța, mergeam des în librării și plecam cu valize de cărți. Și acum mă gândeam dacă vreodată veți face un raft sau 2 rafturi despre cărți despre lumea cărții și cărți despre cărți sau cărți despre librării sau cărți despre edituri, să știi că eu îmi voi face abonament la acel raft. Am tot felul și în Franța apar foarte multe, de la istorii de librării, de istorii de edituri. Totdeauna am fost fascinată de cărțile astea, recunosc că tot timpul am zis că astea sigur la noi nu o să se traducă niciodată, deci sunt păcată cu gândul ăsta și că tot vorbeam și de piața de carte franceză. Uite, anul ăsta știm foarte bine că sunt 40 de ani de când s-a adoptat legea prețului unic al cărții, celebra loi Langue. Vreau să zic și aici public, vă mulțumim foarte mult pentru acest manifest pe care ni l-ați trimis. Am apucat să-l citesc. Eu sunt o mare fană și a lui Jacques Lang și a legii prețului unic al cărții. Și aș vrea să te întreb, ce crezi că ar putea să învețe piața de carte din România de la piața de carte franceză? Asta pentru că tu, lucrând pentru prima dată într-o librărie franceză, poate că mai bine ai apucat întâi să cunoști piața de carte din Franța și poate mai apoi piața de carte din România. Pe care nu o cunosc atât de bine, adică nu cunosc din interior foarte bine. Avem câteva cărți publicate la noi în librărie, dar foarte puține. A fost cumva mereu un gând, o întrebare, dacă să dezvoltăm mai mult cărțile publicate aici la Chiralina, dar nu am luat decizia asta. Deci avem câteva cărți de artă, câteva albume de artă și cam atât, cam asta aducem din ce e publicat aici. Deci nu cunosc piața de carte din România din interior, ca librar. O cunosc ca cititor, ca persoană care merge în librării, care merge la Gaudeamus, la Bookfest, la Philip, știu ce se vede din exterior și apoi mai știu ce m-a mai spus prieteni librari de aici. Și cred că... Ce crezi că am putea învăța de la piața de carte franceză? Cred că legea prețului unic, asta am putea să învățăm. Mi se pare mie că o astfel de lege ar ajuta incredibil de mult dezvoltarea pieței cărții. Practic, atunci când e un ecosistem, e chiar ca în natură, nu? Ai edituri, ai autori, ai traducători, ai librării, ai biblioteci, ai cititori. Toate aceste elemente nu pot să trăiască și să se dezvolte dacă doar unul câștigă. Nu trebuie cu toții să fie într-un echilibru. Legea prețului unic ar însemna ca librării mici să aibă un atât de competitivitate enorm, să poată să vândă o carte la același preț ca o librărie mare, ca un sit de vânzare online, practic un supermarket care vinde cărți. Nu? E același preț peste tot. Ceea ce înseamnă că eu, librărie mică, dacă reușesc să am un public fidel, vor veni la mine, fiindcă știu că pe lângă faptul că e un serviciu specializat, pot să le fac recomandări, vor ști că e și același preț. Adică înțeleg că argumentul economic e important în România și nu are cum să nu fie important, e important peste tot. Da, mi-ar face plăcere să văd librării când merg prin orașe și nu mai sunt librării, sunt foarte puține orașe care au librării. Tocmai asta, o lege ca asta ar favoriza și existența librăriilor mici în orașe mici și chiar și în sate. Și chiar și în sate, da.
Și faptul că există librării mici înseamnă că pot exista edituri mici, înseamnă că pot exista autori care poate n-ar fi publicați de edituri mari, înseamnă că ar exista mai mulți traducători și în timp plătiți mai bine. Cred că e un pas important de făcut și cred mai e ceva de învățat din Franța. Există o instituție în Franța care se ocupă de tot domeniul cărții, se cheamă Centrul Național al Cărții, un echivalent al Centrului Național al Cinematografiei, practic, care susține toți actorii aceștia. Exact. Centrul Național al Cărții dă subvenții pentru publicarea cărților, pentru traducerea lor, pentru librării, pentru biblioteci, pentru edituri care au un catalog puternic. Nu știu, e o discuție politică până la urmă. Vrem să existe cărți, vrem să existe autori, să existe cititori, e nevoie de implicarea statului. Da, așa este și Centrul Național du Livre chiar e un adevărat sprijin pentru tot lanțul cărții. Este. E adevărat. Și chiar am putea lua model această instituție. Sigur, și noi avem un Centru Național al Cărții, dar nu este de atât de mare ajutor cum este cel din Franța, aș putea spune. Și dacă am ajuns la partea de ajutor și știm cu toții că am trecut printr-o pandemie, librari mici și mari, edituri mici și mari, scritori, traducători, care sunt provocările de azi în contextul pandemiei pentru o librărie independentă? Și care e rolul librăriilor independente într-o comunitate? Cred că provocările de azi sunt aceleași ca provocările de ieri, doar că e accentuat totul. Pandemia a accentuat foarte mult tot ce trăim, la nivel individual și la nivel de societate. Cred că librăriile sunt importante pentru rolul social pe care îl au. Cred că o librărie, așa cum o vedem noi la Chiralina, e un loc de întâlnire. E un loc unde oamenii vin și au ocazia să vadă librarii de acolo, să vadă alți oameni și să aibă surprize. Să aibă surprize când au discuții cu librarii sau cu alți clienți, sau să aibă surprize când se uită pe mesele librăriei și văd cărți pe care nu le cunoșteau. O carte pe care nu o știi, cu care intri în contact, practic e un univers nou pe care nu știi și pe care îl descoperi. Când comanzi pe internet, de obicei știi ce comanzi. Știi ce cauți, știi autorii, știi editurile, faci o căutare, îți pui în coș și plătești și primești acasă ce știai deja că vrei. Ori o librărie e un loc de surprize, e un loc în care vii și descoperi tu uitându-te, căutând printre rafturi și pe mese sau vorbind cu alte persoane, cărți, deci lumi pe care nu le știai și cred că e important să nu rămânem singuri în momentul, în general, dar poate cu atât mai mult în momentul ăsta. Să nu rămânem singuri cu ideile noastre, cu lumea noastră, să nu ne reducem lumea, ci dimpotrivă să ne umărim și să ne deschidem. Și cred că o librărie are rolul ăsta, care e greu de îndeplinit acum, mai greu decât înainte, dar încet reluăm evenimentele și cred că revenim la o relație cu cititorii mult mai apropiată. Da, așa e și ne bucurăm că putem relua evenimentele și aș vrea să te întreb ce planuri de viitor aveți legat de librăria Chiralina, acum că sunteți o echipă nouă, sigur, cu mult entuziasm. Da, mult entuziasm, multe idei, mici și mari, pentru lucruri mici care poate se văd mai puțin în librărie, nu știu, să adăugăm
o etajeră să vopsim mici lucruri. Vrem, vrem să ne mărim un pic stocul, ceea ce e un efort financiar destul de mare. În Franța, librăriile funcționează altfel decât în România. Da. Cărțile se cumpără în Franța, deci noi suntem proprietarii stocului nostru, nu luăm cărțile pe aviz de marfă. Da. Deci Nu lucrați în consignație, ci cu termene de plată. Exact, avem, practic, da, cumpărăm tot, avem 2-3 luni să plătim cărțile respective, dar evident că nu putem să le vindem pe toate în acel timp, dar ne dorim să avem un stoc mai important. La noi se comandă multe cărți, tocmai fiindcă piața de carte franceză e atât de bogată și am vrea să reușim ca o parte din clienții care comandă, când vin cu un titlu, fiindcă sunt titluri la care ne așteptăm, comenzi la care ne așteptăm, să-l poată găsi mai ușor în librărie. E un efort financiar din partea noastră, dar vrem să facem asta. Și ne punem întrebări despre un site de vânzare. Noi nu avem un site de vânzare, avem doar un site de prezentare. Practic, e o provocare logistică site-ul de vânzare. Nu ne dăm seama cât de util ar fi să ne lansăm într-un șantier foarte amplu până la urmă. Dar, da, e tot una din lecțiile pandemiei până la urmă. E că e important să fim prezenți și online cu vânzarea. Suntem prezenți online pe partea de comunicare, de prezentarea cărților pe care le avem în librărie, dar e un gând. Vedem dacă anul acesta sau la începutul anului viitor reușim să avansăm în direcția asta. Și mai avem un plan. Am vrea să lansăm un podcast în franceză, să prezentăm autori români în franceză și e în curs. Autori români traduși sau netraduși în franceză? Traduși. Ar fi practic ca un catalog de prezentare al autorilor români disponibili pentru cititorii francezi, francofoni, unde vrem să amestecăm clasici cu autori contemporani, să fie o poartă de intrare spre literatura română, fiindcă, cum spuneam, asta e până la urmă una din direcțiile importante la Chiralina, să fim da, iată. Să putem prezenta o literatură pe care cei care vin aici, că sunt în trecere sau că se mută aici pentru câțiva ani, nu o cunosc, nu au cum să o cunoască. Da, iată, e foarte important și de apreciat că voi nu doar promovați literatura franceză în România, ci prin ceea ce faceți, promovați și literatura română în Franța. Promovăm literatura română în România, de fapt. Da, literatura română tradusă în franceză în România. Da, e o poziție destul de... Dar eu tot timpul am în minte că voi sunteți în relații strânse și cu Institutul francez și cu alți colegi librari din Franța și cu o lume a cărții franceze care poate afla de acești scritori români traduși în franceză până la urmă. De-aia ziceam că sunteți un fel de vector de promovare și a literaturii române în Franța, părerea mea. Da, suntem și avem un rol, suntem așa la întâlnirea mai multor drumuri și e, până la urmă, cultural vorbind, apropierea nu dintre România și Franța e o realitate istorică, să-i spunem, care continuă azi, în sensul că sunt încă multe poduri de genul ăsta între cele două culturi și noi cred că da, mai traversăm din podurile astea
din când în când. Dacă nu sunteți chiar un pod de-a dreptul. Sau suntem și noi un pod, poate am ajuns să căpătăm, da, să fim îndeajuns de stabili încât să fim un pod. Eu zic că sunteți, că acum că ziceai că în 2012 s-a deschis, la anul o să face 10 ani. La anul facem 10 ani, așteptăm, ne gândim deja la evenimentele de la anul. Da, e o mare bucurie pentru noi. Să știm că avem un loc aici și asta ne arată clienții des. E o probă, nu să ai aproape 10 ani, nu facem 9 ani anul ăsta, înseamnă că e loc pentru noi pe piața de aici, înseamnă că sunt mulți români care citesc în franceză și înseamnă, da, și că există o comunitate franceză importantă în București, fiindcă sunt o parte importantă din clienții noștri. Da. Există liceul francez în București, iarăși dar în liceul francez jumătate din elevi sunt români. Deci pentru noi francofonia e ceva destul de viu, palpabil, fiindcă în asta lucrăm de zi cu zi. Și când ne mai spun clienți că nu mai vorbește lumea franceză, noi le spunem, păi uitați, aici sunteți, vorbiți cu noi, deci da, încă vorbește lumea franceză și sunt persoane care doar citesc în franceză, nu vorbesc franceză. Avem mai mulți clienți care citesc și eseuri, în general, cred, cei care citesc toată partea de științe umane și sociale despre care vorbeam mai devreme, sunt mulți care o folosesc ca limbă de cercetare, da, fără să fie o limbă de comunicare în viața de zi cu zi. Da, și eu sunt optimistă în privința viitorului limbii franceze în România, încă sunt. Și vreau să te întreb, ce crezi tu, un librar muncește mai mult în slujba cărților sau în slujba clienților? Nu prea se poate una fără alta, nu? Dacă eu îți recomand o carte pe care am citit-o și care mi-a plăcut foarte mult, cui îi fac un serviciu? Ție, că îți recomand o carte care ar putea să-ți placă și mă gândesc că se potrivește cu ce mi-ai cerut, cu sfatul pe care mi l-ai cerut, sau îi fac un serviciu cărții? Da, e o poziție... E o poziție de mijloc pe care o are librarul între carte și cititor, între autor și cititor, dar e până la urmă doar mă amuză, e un cuvânt francez, le passeur. Până la urmă e și folosit pentru cei care trec frontierele, ajută să treacă ilegal frontierele pe cei care nu au acte să treacă legal. E același cuvânt. Asta cred eu că e librarul până la urmă. E o meserie de contrabandă aproape, făcută legal, dar se întâmplă ceva acolo în tranzacția asta între când ajunge cartea potrivită la persoana potrivită și tu ai avut un rol în lucrul ăsta, e ce se poate întâmpla mai frumos. Și acum, pe final, o ultimă întrebare. Aș vrea să ne recomanzi o carte sau două sau câte vrei, sau să ne recomanzi o carte pe care ai citit-o recent și care ți-a plăcut foarte mult. Sau nu neapărat recent. Hai. Nu neapărat recent. E o mare provocare, fiindcă ca librar citim foarte mult și recomandările în general le facem în funcție de cine ne întreabă. Ne încercăm să intuim
ce să recomandăm mai potrivit. Fiindcă vorbeam despre autorii români care scriu în franceză, e o carte nou lansată, e un prim roman scris de Oana Lohan, care e născut aici, a crescut aici, a plecat în Franța când avea 20 de ani și a scris în franceză această carte și cred că e o carte un pic ca cum suntem noi, e între lumi, e între România și Franța, fiindcă e o carte foarte românească prin faptul că citind-o ești foarte prezent aici prin gusturi, prin mirosuri, prin diverse descrieri vizuale care te transpun în București, fiindcă e foarte legată de București, dar e în același timp o limbă franceză foarte vie, foarte actuală, foarte orală, cu mult argou, cu repetiții, aproape încantatorii așa uneori. Se cheamă Mars Violet. Deci Mars Violet e publicată la o editură mică, dar foarte exigentă, Les Éditions du Chemin de Fer. Deci un prim roman de Oana Lohan. Și da, aș recomanda-o pentru rolul ăsta aproape îți permite să arunci un ochi în cele două culturi. Să vezi ca prin gaura cheii cum ar gândi cineva, cum ar simți cineva care e între România și Franța. Da. Mulțumesc mult, Elena, pentru acest interviu. Vă dorim mult succes în planurile voastre de viitor. Sper să și colaborăm în viitor, într-un fel sau altul, Bufnițele cu Chiralina. Sunt sigură că se va întâmpla chiar foarte curând. Da. Și baftă multă. Și mulțumim! Mulțumim foarte mult!